Astăzi ne vor juca un joc destul de critic. Să dăm continuu. Eu sunt Vlad, canalul meu de YouTube. Cred că mă cunoașteți. Sunt pe catalog. Ok. Avem aici un atom. Ready. Suntem pe camere. Ok. Cica aici. Avem 3 animatronici. Cica, Bonnie, toate bunitate frumoase, Foxy, Sorry. Nimeni nu se mișcă. Odată aici era Bonnie, de fapt aici. Și aici era Cica. Parcă s-a mai deschis din perdea. Ok. Îl avem aici împreună pe Robert. E tăcut. Vorbesc încet. Nici măcar nu știu de ce vorbesc încet. Robert se uită acolo la ce se uită el. Ne uităm. Mai știți când am făcut eu un episod de FNAF 2? E bine, asta e FNAF 1. Și bine, acum am descoperit un nou FNAF 2. Care ăsta e de pe Happy Mods. Vă recomand să vi-l instalați. Asta și ca să reîncepem episodul, vă rog să vă instalați Happy Mods. Aici aveți toate modurile voastre care le-ați vrea să le instalați. Chiar toate. Clash Royale, cum ar fi Clash of Clans, Clash Royale. Este de pe Google Play. Așa știu. De aici vi-l instalați. Happy Mods, așa se scrie. Și găsește aici, cred că ăsta e. Să văd. Găsiți voi pe aici sau pe Google. Și acum ok, am revenit la episod. Ați văzut ce tot. Cât tare ai curs să strângem de la acest episod? Ce ziceți? Vreo 50 de like-uri? Că nu e așa de fanical. O să facem și Minecraft. L-avem pe Muzic Crevete. Și cum am zis, să-l avem pe Robert lângă noi. Oxy. Să-mi ziceți dacă să-mi scrieți în comentarii cine crede că în FNAF 1 în prima noapte poate să te omoare Foxy. Să-mi scrieți în comentarii, bine? Toate camerele. Și poate când vom termina jocul ăsta, poate vom face și noi și alte FNAF-uri. Și alte chestii. Vom juca Minecraft. Pe canalul ăsta veți vedea multe jocuri. Am încercat să fac și eu câteva episoade, să vă joc cum e pe canal și alte chestii. Da, și nu uitați să vedeți pe canalul Accenturierul. Accenturierul se scrie. Și nu uitați să vă uitați la el, e un prieten al meu. Să-i scrieți în comentarii și alte chestii. El joacă pe calculator, e un episod eu cu el cu Cuphead. Veți vedea voi. Și mai avem împreună pe Bubu. Deci doar de la 3 vor veni. Ok,
Ok, Bonnie s-a mișcat din câte ați văzut. O să ne uităm așa la toți. Chica. Acum avem în 3 locuri, nu trebuie să ne uităm. Da. E zi, suntem și noi singuri acasă, eu cu Robert. Cum v-am mai zis. Opa, Bonnie aici. Când este aici, închidem camera. Aici e Bonnie. Chica încă nu s-a mișcat. Ok, Chica e aici. Aici e Chica. Bonnie e aici. Aici e Freddy. Foxy. Uite, îl vedeți aici pe Bonnie. Închidem ușa. Ok, se mai mută. Avem baterie infinită? Că i-am instalat asta de pe Happy Mods. Și cred că avem baterie infinită. Wow, ce tare! O să ducem cu nopțile foarte repede, băieți. Aici e Chica. Trigger. Chica nu se vede. The Kitchen. Freddy. Trecem noaptea asta, hai. Oh my god, Golden Freddy. Am terminat și noaptea asta. Aici vom încheia episodul. Pa, pa!